Completați propozițiile în limba franceză cu următoarele cuvinte. Un Français, une Française. Un Roumain, une Roumaine. Un Anglais, une Anglaise. Un Allemand, une Allemande. Un professeur, un étudiant, une étudiante. Un élève, une élève. Une lettre, un devoir, l'après-midi. Profesorul nostru de franceză are mulți studenți. Notre professeur de français a beaucoup d'étudiants. Nu cunosc niciun englez și nici o englezoaică. Je ne connais aucun anglais ni aucune anglaise. Suntem toți români. Nous sommes tous roumains. În această după-amiază i-am scris o scrisoare lungă unei nemțoaice. Cet après-midi, j'ai écrit une longue lettre à une Allemande. Ai o temă de făcut? As-tu un devoir à faire? Acești elevi învață mult, dar studentele acelea nu fac nimic. Ces élèves-ci apprennent beaucoup, mais ces étudiantes-là ne font rien. Acest francez s-a căsătorit cu o româncă. Ce Français s'est marié avec une Roumaine. Știm că franțuzoaicele sunt foarte îngrijite și că germanii lucrează bine. Nous savons que les Françaises sont très soignées et que les Allemands travaillent bien. În acest exercițiu veți recapitula adjectivele posesive. Completați propozițiile în limba franceză cu forma convenabilă a adjectivului posesiv. Profesorii lor sunt foarte severi. Leurs professeurs sont très sévères. Elevii noștri au văzut mai multe filme decât studenții voștri. Nos élèves ont vu plus de films que vos étudiants. Bătrânețea bunicilor noștri este mai fericită decât tinerețea nepoților lor. La vieillesse de nos grands-parents est plus heureuse que la jeunesse de leurs petits-enfants. Unchiul vostru și mătușa noastră au asistat la această ceremonie. Votre oncle et notre tante ont assisté à cette cérémonie. În exercițiul următor vom exersa adjectivele care indică naționalitatea. Completați propozițiile în limba franceză. Mi-am pierdut cărțile franțuzești. J'ai perdu mes livres français. Îi voi scrie o scrisoare prietenei mele englezoaice. J'écrirai une lettre à mon amie anglaise. Ai vizitat orașele germane mari? As-tu visité de grandes villes allemandes? Studenții români învață cu plăcere franceza. Les étudiants roumains apprennent volontiers le français. Îmi plăcea mult această rochie franțuzească. J'aimais bien cette robe française. Iată ultimul exercițiu recapitulativ din această lecție. Completați propozițiile în limba franceză cu cuvântul sau expresia potrivită. Noi vorbim foarte bine franțuzește. Nous parlons très bien français. Paul vorbește fluent germană. Paul parle couramment allemand. Profesorii voștri vorbesc prea repede? Est-ce que vos professeurs parlent trop vite? Studenții noștri nu vorbesc deloc englezește. Nos étudiants ne parlent pas du tout anglais. Nepoata lor vorbește prea mult. Leur petite fille parle trop. Studenții aceștia sunt francezi? Est-ce que ces étudiants-ci sont français? Înțelegem destul de bine franceza lor. Nous comprenons assez bien leur français. El nu vorbește prea puțin? Est-ce qu'ils ne parlent pas trop peu? Acum veți putea exersa vocabularul acestei lecții. L'amitié, Prietenia, la langue, limba, la dispute, disputa, cearta, la plaisanterie, glumă, la rencontre, întâlnirea, la confiance, încrederea, l'aide, ajutorul, le moment, momentul, le loisir, timpul liber, la soirée, seara, le choix, alegerea, le courage. curajul. Acum vom folosi cuvintele noi în propoziții. L'amitié était toujours pour moi la chose la plus précieuse. Prietenia a fost mereu pentru mine lucrul cel mai prețios. Parlez-vous des langues étrangères? Vorbiți limbi străine? Cette dispute a mal fini. J'ai perdu mon ami. Această ceartă s-a sfârșit rău. Am pierdut un prieten. C'est grâce à ton aide que j'ai fini mes études. Datorită ajutorului tău mi-am terminat studiile. Il faut comprendre la plaisanterie. Trebuie să înțelegem de glumă. Ils sont venus en retard à cette rencontre. Au întârziat la această întâlnire. Nous avons passé la soirée chez Luc. Ne-am petrecut seara la Luc. On peut avoir confiance en lui. Se poate avea încredere în el? J'ai eu besoin de ton aide. Am avut nevoie de ajutorul tău. Dans des moments difficiles, mes amis étaient toujours près de moi. În momente dificile, prietenii mei erau mereu alături de mine. Comment occupez-vous vos loisirs, monsieur? Cum vă ocupați timpul liber, domnule?
Il y a des films amusants et des films tristes, au choix. Sunt filme amuzante și filme triste, după preferințe. Il te manque du courage dans la vie. Îți lipsește curajul în viață. Rețineți și expresiile următoare. Parler une langue. A vorbi o limbă. Comprendre la plaisanterie. A înțelege, a ști de glumă. Avoir confiance en. A avea încredere în. Occuper ses loisirs à. A-și ocupa timpul liber cu. Au choix. La alegere, după preferințe. Il manque. Vă lipsește. Și adjectivele următoare. Précieux. Prețios. Précieuse. Prețioasă. Amusant. Amuzant. Amusante. Amuzantă. Cuvântul La soirée. care, spre deosebire de cuvântul Le soir. subliniază durata, adică arată că acțiunea are loc toată seara. În mod analog putem folosi La matinée. toată dimineața, La journée. toată ziua, L'année. tot anul. Verificați dacă ați reținut cuvintele și expresiile noi. Completați propozițiile în limba franceză. Ce înseamnă pentru tine prietenia mea? Qu'est-ce que c'est pour toi, mon amitié? Ce limbă străină vorbești? Quelle langue étrangère parles-tu? Terminați cu cearta, vă rog. Finissez votre dispute, s'il vous plaît. Îți lipsește încrederea în tine. Il te manque de confiance. Ce făceai dimineața? Qu'est-ce que tu faisais dans la matinée? Ajutorul tău este foarte prețios pentru mine. Ton aide est très précieuse pour moi. Într-o clipă cobor în pivniță. Dans un moment, je descends dans la cave. Ai toată viața în față. Curaj. Toute la vie est devant toi. Courage. Îmi ocup timpul liber citind povești amuzante și nefăcând nimic. J'occupe mes loisirs à lire des histoires amusantes et à ne rien faire. Vă propunem un mare număr de distracții pentru seara aceasta. Nous vous proposons un grand choix de distractions pour la soirée. Sunt filme englezești și franțuzești, după preferință. Il y a des films anglais ou français, au choix. Îți lipsește ceva? Ajutorul tău. Il te manque quelque chose? Ton aide. Nu e decât o glumă. Ce n'est qu'une plaisanterie. Nu știi de glumă? Tu ne comprends pas la plaisanterie? El are mai multe întâlniri în fiecare zi. Il a plusieurs rencontres chaque jour. Ne-am pierdut toată încrederea în tine. Nous avons perdu toute notre confiance en toi. Am introdus deja câteva verbe, al căror înțeles e legat de vocabularul acestei lecții. S'amuser. A se amuza, a se distra, Se disputer. a se certa, Se débrouiller. a se descurca, Aider un ami. a ajuta un prieten, Compter. a conta, a număra, Compter sur. a conta pe. Toate aceste verbe sunt verbe regulate de grupa întâi. Vă reamintim că verbele reflexive se conjugă cu auxiliarul Être. Nous nous sommes disputés. ne-am certat. Introducem de asemenea verbul neregulat, Rire. a râde. Iată conjugarea lui la prezent. Je ris. Tu ris. Il rit. Elle rit. Nous rions. Vous riez. Il rit. Elle rit. Passé composé. Perfect compus, J'ai ri. Imparfait. imperfect, Je riais. Vous riez. Futur simple. viitor. Je rirai. Traducerea construcției Faire rire. este a face să râdă. Vom folosi acum noile verbe la diferite persoane și timpuri. Nous nous sommes très bien amusés avec nos amis. Noi ne-am distrat foarte bine cu prietenii noștri. Ne vous disputez plus. Nu vă mai certați. Il lui manque du courage, alors elle ne se débrouille pas bien. Ei îi lipsește curajul și atunci nu se descurcă bine. J'aidais toujours mon ami dans les moments difficiles. Îl ajutam mereu pe prietenul meu în momentele dificile. Ces disputes ne comptent plus. Certurile acestea nu mai contează. Je compte sur toi et sur ton argent. Contez pe tine și pe banii tăi. Ces plaisanteries étaient si amusantes qu'on riait toute la soirée. Glumele sale erau atât de amuzante că am râs toată seara. Cette histoire m'a fait rire. Povestea aceasta m-a făcut să râd. Nous avons passé toute la journée à nous disputer. Ne-am petrecut toată ziua certându-ne. Aide-moi, s'il te plaît. Ajută-mă, te rog. Aidez-moi, s'il vous plaît. Ajutați-mă, vă rog. Expresia S'il te plaît
Te rog se referă la persoanele față de care folosim forma tu. Fiți atenți la propozițiile următoare, în care am introdus pronume și adjective nehotărâte. J'ai quelque chose pour toi. Am ceva pentru tine. Donne-moi quelques livres. Dă-mi câteva cărți. Quelqu'un m'attend. Cineva mă așteaptă. J'ai vu tous les films roumains. Quelques-uns étaient intéressants. Am văzut toate filmele românești. Unele erau interesante. Nous aimons bien les plaisanteries de Paul. Quelques-unes sont très amusantes. Ne plac mult glumele lui Paul. Unele sunt foarte amuzante. Quelque Este un adjectiv nehotărât și înseamnă ceva, câtva, vreo. În limba vorbită, el apare cel mai des în expresia quelque chose. ceva, ceva anume. Exemplu, J'ai quelque chose à te dire. am ceva să-ți spun. Quelque Este tot adjectiv nehotărât și înseamnă câțiva, câteva. Exemplu, Il a invité quelques amis. el a invitat câțiva prieteni. Quelqu'un Este pronume nehotărât masculin singular și înseamnă cineva. Exemplu, quelqu'un m'aidera. cineva mă va ajuta. Quelques-uns Este pronume nehotărât masculin plural și înseamnă unii, câțiva. Exemplu, nous avons beaucoup de petits-enfants, quelques-uns sont gâtés. avem mulți nepoți, unii sunt foarte răsfățați. Quelques-unes Este un pronume nehotărât feminin plural și înseamnă unele, câteva. Exemplu, il y avait souvent des disputes chez eux. Quelques-unes ont mal fini. erau mereu certuri între ei, câteva s-au sfârșit rău. Pentru a fixa noile forme, traduceți în limba română propozițiile următoare. Je téléphone à quelqu'un que tu ne connais pas. Telefonezi cuiva pe care tu nu-l cunoști. J'ai beaucoup d'amis. Quelques-uns m'ont beaucoup aidé. Am mulți prieteni, unii m-au ajutat mult. Le directeur m'a proposé quelque chose que je n'aime pas. Directorul ne-a propus ceva ce nu-mi place. Il y avait beaucoup de jeunes filles chez Paul. Quelques-unes étaient très jolies. Erau multe fete tinere la Paul. Unele erau foarte drăguțe. În exercițiul următor, folosiți adjectivele sau pronumele convenabile, completând propozițiile în limba franceză. Tu ai multe cărți. Iau câteva pentru fiul meu. Tu as beaucoup de livres. J'en prends quelques-uns pour mon fils. Îmi pui prea multe întrebări. La unele nu pot răspunde. Tu me poses trop de questions. Je ne peux pas répondre à quelques-unes. Ai ceva de făcut? Est-ce que tu as quelque chose à faire? Era o întâlnire cu câțiva prieteni. C'était une rencontre avec quelques amis. Unii au plecat acum câțiva ani în străinătate. Quelques-uns sont partis il y a quelques années pour l'étranger. Avem multe colegi la școală. Pe unele putem conta întotdeauna. Nous avons beaucoup de copines à l'école. On peut toujours compter sur quelques-unes. E ceva ce nu înțeleg. C'est quelque chose que je ne comprends pas. Cineva m-a întrebat ceva. Quelqu'un m'a demandé quelque chose. Traduceți în limba franceză propozițiile următoare. Au existat câteva certuri între ei. Il y avait quelques disputes entre eux. Ne ocupăm timpul liber uitându-ne la filme. Unele sunt foarte amuzante. Nous occupons nos loisirs à regarder des films. Quelques-uns sont très amusants. E ceva despre care aș vrea să vorbesc cu cineva. Il y a quelque chose dont je voudrais parler avec quelqu'un. În prietenia lor nu lipsește nimic. Pot oricând conta unul pe celălalt. Dans leur amitié, il ne manque rien. Ils peuvent toujours compter l'un sur l'autre. În această seară ea s-a distrat bine cu cineva. Cette soirée, elle s'est très bien amusée avec quelqu'un. În momentele grele lui îi lipsește curajul și are nevoie de un ajutor. Dans les moments difficiles, il lui manque du courage et il a besoin d'une aide. Acești tineri căsătoriți se certau toată ziua. Ces jeunes mariés se disputaient toute la journée. Ne descurcăm deja bine în limba franceză. Nous nous débrouillons déjà très bien en français. Am câteva inele. Unele sunt foarte prețioase. J'ai quelques bagues. Quelques-unes sont très précieuses. Nu am de ales. Trebuie să-l ajut. Je n'ai pas de choix. Je dois l'aider. Pierre nu știe de glumă. Pierre ne comprend pas la plaisanterie. Cunosc pe cineva care te va face să râzi. Je connais quelqu'un qui te fera rire. Vino, te rog, la această întâlnire. Viens, s'il te plaît, à cette rencontre. Calitățile tale contează. Ce sont tes qualités qui comptent. Și acum,
Iată câteva serii de cuvinte în care se repetă același sunet. En. La langue, la plaisanterie, la rencontre, le moment. 1. Quelqu'un, quelques-uns. Est, l'aide, aider, s'il te plaît. Précieux, heureux. Et, l'amitié, la matinée, l'année. La dispute, amusant, s'amuser, occuper. Le loisir, la soirée, le choix. Le courage, la journée, se débrouiller. Ca de obicei, partea a doua a lecției va fi consacrată fixării cunoștințelor introduse în acest caiet și exercițiilor de lectură. Vom începe cu lectura. Ma vie. Je suis né le 1er septembre, il y a 70 ans. Alors je suis un homme déjà vieux. Ma vie était longue et pleine d'événements. J'ai passé mon enfance chez mes grands-parents, qui étaient très sévères et exigeants envers moi. Quand j'ai eu 14 ans, je suis parti avec mes parents pour Paris. À Paris, je fréquentais un lycée où j'avais beaucoup d'amis. C'est grâce à l'amitié que ma vie était pleine de joie. Mes amis m'aidaient dans des moments difficiles. J'avais confiance en eux, je pouvais compter toujours sur quelques-uns. Nous occupions nos loisirs à faire des plaisanteries, à nous amuser. Après, j'ai fait mes études supérieures et j'ai commencé ma vie d'homme. J'ai connu une belle fille et nous nous sommes mariés. Moi, je travaillais et ma femme s'occupait de notre ménage. Nous avons eu 3 enfants, des jumeaux et une fille. Maintenant, je suis grand-père. Ma femme est morte il y a 2 ans. Son décès a été pour moi un très grand chagrin. Je vais souvent au cimetière et j'apporte des fleurs à ma femme. J'habite tout seul, mais je vois assez souvent mes enfants et mes petits-enfants. Ils viennent me voir, au moins je vais chez eux. Alors ma vieillesse n'est pas si mauvaise, j'ai mes petites joies moi aussi. La vie m'intéresse et je suis toujours curieux du monde. Les grands-parents. Il y a un grand événement dans notre famille. Quelqu'un se marie. Non, notre fille a des jumeaux. Des jumeaux? C'est curieux. C'est une grande joie pour elle et pour notre beau-fils. Ils adorent les bébés. Et toi, tu n'es pas content? Si, mais... Tu sais que tu es grand-mère? Et toi, tu es grand-père. C'est la vie. Traduceți propozițiile următoare în limba franceză. Care este data ta de naștere? Quelle est la date de ta naissance? Maria se ceartă cu soacra ei toată ziua. Marie se disputait avec sa belle-mère toute la journée. Ne-am născut la Paris. Nous sommes nés à Paris. Înmormântarea socrului meu va avea loc la cimitirul de lângă Biserica Sfântul Ioan. L'enterrement de mon beau-père aura lieu au cimetière, près de l'église Saint-Jean. Care dintre gemeni e mai răsfățat? Lequel des jumeaux est plus gâté? Cel care locuiește cu ginerele meu. Celui qui habite avec mon beau-fils. Îi lipsește curajul, dar se descurcă destul de bine. Il lui manque du courage, mais il se débrouille assez bien. Gluma aceasta mă face mereu să râd. E atât de amuzantă. Cette plaisanterie me fait toujours rire. Elle est si amusante. Prietenia este un lucru foarte prețios. L'amitié est une chose très précieuse. Unii nu înțeleg glumele. Quelques-uns ne comprennent pas la plaisanterie. Ajută-mă să fac ceva, te rog. Aide-moi à faire quelque chose, s'il te plaît. Avem textul în limba engleză sau franceză, la alegere. Nous avons le texte au choix, en anglais ou en français. Cum vă ocupați timpul liber? Comment occupez-vous vos loisirs? Ne vom distra până la bătrânețe. Nous nous amuserons jusqu'à notre vieillesse. Trebuie să ai răbdare ca să stai liniștit pe durata certurilor voastre. Il faut avoir de la patience pour rester tranquille pendant vos disputes. El a murit acum 5 ani. Il est mort depuis 5 ans. Ne-am pierdut toată seara din cafea. J'ai perdu toute la soirée à cause de toi. Ai încredere în noi? Est-ce que tu as confiance en nous? Orice ar fi, poți conte unele. Malgré tout, tu peux compter sur quelques-unes. Iată momentul bucuriei și al felicitărilor. Voilà le moment de la joie et des félicitations. Datorită ajutorului tău, nu am avut necazuri. C'est grâce à ton aide que je n'ai pas eu de chagrin.
Copilăria noastră nu a fost prea fericită din cauza tatălui nostru, care era un om foarte exigent. Notre enfance n'était pas trop heureuse, à cause de notre père qui était un homme très exigeant. Îi spun nepoatei mele, am fost mereu prea indulgent cu tine. Je dis à ma petite fille, j'étais toujours trop indulgent envers toi. Decesul prietenului nostru a fost un eveniment trist pentru toată lumea. Le décès de notre ami a été un événement triste pour tout le monde. În ultimul exercițiu, completați propozițiile în limba franceză. Nu ai ce să alegi în acest magazin. Il n'y a aucun choix dans ce magasin. Ne-am petrecut toată dimineața distrându-mă cu prietenii. J'ai passé toute la matinée à m'amuser avec des copains. Atenție, oglinda aceasta e foarte prețioasă. Attention, ce miroir est très précieux. De cine râdeți? De qui riez-vous? Citește-mi, te rog, câteva istorioare ciudate și amuzante. Lis-moi, s'il te plaît, quelques petites histoires curieuses et amusantes. Ce limbi străine vorbiți, domnule? Quelles langues étrangères parlez-vous, monsieur? V-ați prezentat deja condoleanțele întregii familii? Avez-vous déjà présenté vos condoléances à toute la famille? Botezul gemenilor a fost un mare eveniment. Le baptême des jumeaux a été un grand événement. Ceva nu-mi place aici. Quelque chose ne me plaît pas ici. Descurcați-vă singură, doamnă. Débrouillez-vous seule, madame. Îți plac mult aceste glume? Est-ce que tu aimes bien ces plaisanteries? Da, unele sunt destul de amuzante. Oui, quelques-unes sont très amusantes. E ciudat. Cineva l-a ajutat. C'est curieux, quelqu'un l'a aidé. Am pierdut un inel prețios. J'ai perdu une bague précieuse. Ce trebuie să spun ca să te fac să râzi? Qu'est-ce que je dois dire pour te faire rire? Pe care dintre nurorile dumneavoastră o iubiți mai mult? Pe cea care m-a ajutat și care nu se ceartă cu mine. Laquelle de vos belles filles aimez-vous le mieux? Celle qui m'aide et qui ne se dispute pas avec moi.